Este privilegiul nostru ca în această după-amiază deosebită să avem ocazia să ascultăm din nou pe Laura Hamilton, un copil al lui Dumnezeu pe care Dumnezeu l-a câștigat în niște situații incredibile. Pentru cei care ați fost data trecută, sunt convins că abia așteptați să auziți continuarea povestirilor pe care Laura l-a prezentat data trecută. Pentru cei care sunt în această după-amiază pentru prima dată, amintim că povestea vieții lui Laura este pur și simplu miracolul pe care Dumnezeu îl face ori de câte ori câștigă un om din cea mai neagră și mai complicată vale a plângerii, ca să fie la picioarele lui Dumnezeu și nu numai să fie în biserica lui, ci să poată să dea mărturie pentru harul minunat al lui Dumnezeu. Abia așteptăm să ascultăm din nou pe Laura, îi zicem bun venit în această după-amiază și ne rugăm lui Dumnezeu ca sub inspirația Duhului Sfânt să pună cuvintele cele mai potrivite pe care Domnul le-a așezat în minte, în același timp să ne ajute pe noi ceilalți să avem încă o admirație în plus pentru felul în care Dumnezeu lucrează și în același timp să avem încredere că viitorul nostru este ascuns cu Hristos în Dumnezeu și El niciodată nu va precupeți niciun efort până când nu ne va duce acasă în Împărăția Slavei. Bun venit, Laura! Abia așteptăm să te auzim. Mulțumim Domnului că Artur este încă cu noi și ne va ajuta să auzim în traducerea în limba română. Does that sound good? Yeah. Good evening. I'm glad that you were here. Bună seara, mă bucur că ați venit aici. For those who did not attend 2 weeks ago, I'll give a very brief overview of what I covered 2 weeks ago. Și pentru cei care n-ați fost aici acum 2 săptămâni, o să trec în scurt prin revistă ceea ce am vorbit data trecută. I grew up in a German Catholic home in Texas, Munster, Texas. Am crescut într-o familie germană în localitatea Munster din Texas. I'm one of 11 Catholic. children born in 11 years. I'm one of 11 children born in 11 years. Și sunt unul dintre 11 copii ai familiei mele care s-au născut în 11 ani. I went to Catholic school and I was going to become a nun. Am fost la o școală catolică și planul era să devin călugăriță. My father beat my mother Tatăl meu o bătea pe mama mea and the children. și pe copii. The kids had to protect our mother and the other children from being beaten. Și copiii trebuia să o protejeze pe mamă și pe ceilalți copii pentru a nu fi bătuți. We had to protect particularly my brother Mark. Și în mod special trebuia să-l protejăm pe fratele meu, Mark. It was a war zone and I didn't know if I would get out alive. Era o bătălie și nu știam dacă voi scăpa de acolo cu viață. My older brother Cliff and my older sister Deb decided they were going to kill our father. Și frații mei mai mari, o frate și o soră, s-au hotărât să-l omoare pe tatăl meu. They decided that they needed to explain to him why he was going to die before they shot him. Și s-au gândit că trebuie să explice de ce îl vor omorî înainte să-l împuște. He talked him out of it at gunpoint. Dar tatăl meu i-a convins în timp ce era cu pistolul la față.
să nu-l împuște. For children to get to the point of wanting to kill their parents, it's more than abuse, it's torture. Și pentru ca copiii să ajungă în acest punct de a vrea să-și omoare părinții, este mai mult decât un abuz, este o tortură. When I was in college, I started going to counseling sessions. Și în timp ce eram la facultate, am început să mă duc să văd un counselor. That was the first time I began to remember the first schizophrenic attack that my father experienced when I was 2.5 years old. Și atunci, vorbind cu această persoană, mi-am reamintit primele atacuri de schizofrenie pe care tatăl meu le avea atunci când eu aveam 2 ani și jumătate. At 2.5, I was facing life alone and cried for my mother to save me, and she never came. Și la 2 ani și jumătate eu eram singur și plângeam ca mama mea să vină să mă salveze, dar ea nu a venit. She was trying to protect the other children. Pentru că ea a încercat să protejeze pe ceilalți copii. Thank you. And then jumping down in time, Și trecând mai departe în timp, December 5th of 1981, pe 5 decembrie 1981, I got baptized and found the Lord. am fost botezată și l-am găsit pe Domnul. I'm now going to pick up my story on how I almost left the Adventist message twice. Și acum voi continua povestirea vieții mele de atunci când aproape am lăsat mesajul adventist de 2 ori. I ran into 3 major difficulties. Și m-am întâlnit cu 3 dificultăți majore. The first one had to do with my job. Prima a fost, avea de-a face cu serviciul meu. Immediately after my baptism, I had problems with the Sabbath because I worked 50 to 60 hours a week at an oil refinery as an engineer. Și imediat după ce m-am botezat, am început să am probleme cu sabatul, pentru că lucram 50-60 de ore pe săptămână la o companie care rafina petrolul ca inginer. I talked to my boss about getting the Sabbath off. Și am vorbit cu managerul meu ca să îmi dea sabatul liber. I got baptized on Saturday and talked to my boss on Monday morning, and I needed solved by Friday. M-am botezat într-o sâmbătă și apoi luni am vorbit cu șeful meu și aveam nevoie ca problema să fie rezolvată până vineri. My boss told me that nobody gets the Sabbath off. He didn't get it off. Și șeful a spus că nimeni nu are sâmbăta liber, nici măcar el nu are liber. He told me that I had to work it or they would fire me. Și mi-a spus că ori lucrez sâmbăta, ori mă dă afară. This was very serious because this was my first job out of college. Și era o problemă serioasă pentru că era primul meu job după ce am terminat facultatea. I got a job with Getty Oil in Bakersfield, California. Și jobul aveam la firma Getty Oil în Bakersfield, California. I owed a lot of college debt, so I couldn't afford to lose my job. Și aveam multe datorii din timpul școlii, așa că nu-mi permiteam să-mi pierd slujba. I knew that once my parents found out, they would disown me. Și știam că atunci când părinții mei vor afla de ceea ce am făcut, mă vor dezmoșteni. And at the time, I was single. Și pe vremea aceea nu eram căsătorită. So I did not have any financial support from anyone. Așa că nu aveam niciun suport financiar din partea nimănui. So this was a very big decision for me. Așa că aceasta a fost o mare decizie pentru mine. I started to pray to God to help me with this problem. Și am început să mă rog la Dumnezeu să mă ajute cu problema aceasta.
At work, I was over 4 different units of the refinery. Și la servici lucram în 4 unități diferite la rafinărie. If any one of the units started to malfunction, I had to come in. Și dacă una dintre cele 4 unități nu mai funcționau, eu trebuia să vin la serviciu să rezolv problema. So many times I would go into work night, day, weekends, holidays, anytime. Și de multe ori mă duceam la serviciu, eram chemat noaptea, în weekend, în timpul sărbătorilor, oricând. So I began to pray that God either fix those units or completely break them to where my help would not be helpful. Și am început să mă rog lui Dumnezeu ori să rezolve problema, să nu mai fie problemă pe aceste unități, ori să le strice în așa fel încât rolul meu să nu mai fie de ajutor, că e prea mult stricat. From my experience of getting baptized, I knew that prayer was extremely important. Și din experiența mea de atunci când am fost botezată, știam că rugăciunea este foarte importantă. I got to the point where I was praying 4 to 8 hours a day. Și am ajuns la punctul în care mă rugam 4-8 ore pe zi. I was really desperate and I had nowhere to turn but God in prayer. Eram foarte disperată și nu aveam unde să mă îndrept decât spre Dumnezeu în rugăciune. So when I got baptized, I knew I was heading into some mighty storms. Și atunci când am fost botezată, știam că o să urmeze niște furtuni puternice. And the Sabbath, I would meet Monday morning. Și în sabat, The problem with my Sabbath, I would meet Monday morning because I had to get it solved by Friday. și luna aceea dimineața trebuia să rezolv problema cu sabatul până la sfârșitul săptămânii. So I started praying all the time. Și că am început să mă rog tot timpul. And God fixed those units. Și Dumnezeu a rezolvat problema pe aceste unități. I did not have to work for 7 weeks. Și nu a trebuit să lucrez pentru 7 săptămâni. By the 7th week, I got pretty confident about what God could do. Și până la deci, după ce au trecut 7 săptămâni, aveam de multă confidență în Dumnezeu că El mă poate ajuta. As a result, I didn't pray as much. Și ca rezultat, am început să nu mai mă rog așa de mult. And that 8th Sabbath came around and a unit was broken. Și în al 8 sabatele, o unitate s-a stricat. And I was called to come to work. Și ei m-au sunat să vin la servici. I went. Și m-am dus. I worked from 8 o'clock at night to 8 o'clock in the morning. Saturday morning I got off at 8. Și am lucrat de la 8 seara vineri până 8 dimineața sâmbătă. I was very mad at myself. Și eram foarte supărat pe mine. And I began to really question how important is that Sabbath. Și am început să-mi pun întrebări cât de important este oare sabatul. If I was not willing to give up my job for the Sabbath, there's no way I would give up my life. Și m-am gândit că dacă nu sunt disponibilă să renunț la serviciu pentru sabat, atunci înseamnă că nu sunt disponibilă să renunț la viața mea. So I began to really pray and ask God, how important is that Sabbath? Așa că am început să mă rog din nou și am început să-L întreb pe Dumnezeu cât de important este acel sabat. And because I could lose my job about it, I was praying for hours. Și pentru că problema era serioasă și puteam să-mi pierd serviciul, am început să mă rog ore întregi. After several days of praying like that, God showed me something in the Bible. După câteva zile de a mă ruga în modul acesta, Dumnezeu mi-a arătat ceva în Biblie. I want to show this to you, share this with you, because it became the roadmap on how God has healed my life. Și vreau să vă împărtășesc aceste versete pentru că a devenit
Ele au devenit planul prin care Dumnezeu mi-a salvat viața. It specifically has to do with the Ten Commandments. Și are de-a face în mod specific cu cele 10 porunci. In Exodus 20 is where the Ten Commandments are listed. În Exod 20 este unde găsim cele 10 porunci. We as Adventists typically know that the first 4 commandments deal with the love of God. Și noi ca adventiști știm că primele 4 porunci au de-a face cu dragostea pentru Dumnezeu. And we know that the last 6 commandments deal with the love of mankind. Și știm că ultimele 6 porunci au de-a face cu dragostea pentru semenul nostru, pentru oameni. God showed me that there is a very specific order on why those 10 commandments are listed like they are. Și Dumnezeu mi-a arătat că ordinea în care ele sunt scrise în Biblie are o însemnătate. The first commandment says, "Thou shalt have no other gods before me." Și prima poruncă spune să nu ai alți Dumnezeu în afară de mine. Dumnezei. This commandment is the foundation for our relationship with God. Și această poruncă este fundația relației noastre cu El, cu Dumnezeu. If a person is not able to keep this commandment, breaking commandment number 2 is the natural consequence. Și dacă noi ca oameni nu putem să ținem prima poruncă, atunci consecința naturală este să încălcăm a doua poruncă. Commandment number 2 says, "Do not build images to all those gods." Pentru că a doua poruncă spune să nu-ți faci chip cioplit pentru acești alți Dumnezei. If a person is not able to keep commandment number 1 or 2, it is a natural consequence to break 3 and 4. Și dacă un om nu poate să ține primele 2 porunci, atunci consecința este că omul va încălca porunca 3 și 4. Trying to keep commandment 3 and 4 while violating number 1 has no meaning. Și încercând să ții porunca 3 și 4, atunci când încalci porunca 1, nu are nicio însemnătate. The relationship with God is destroyed. Pentru că relația cu Dumnezeu este distrusă. If you look at the next commandment, commandment number 5, Și apoi dacă te uiți la porunca 5-a, honor your father and your mother that your days may be prolonged in the land which the Lord your God gives you. sfințește pe părinții tăi ca Dumnezeu să-ți lungească viața pe pământul în care El ți-l dă. That commandment is the foundation for a relationship with humans. Și această poruncă este fundația pentru relația noastră cu oamenii. If a person is not able to keep commandment number 5, the natural sequence of events is number 6. Și dacă o persoană nu poate să țină porunca 5, atunci secvența urmează în porunca 6. Commandment number 6 is you're going to kill them. Care spune că îi vei omorî. And that's where I got. Și acolo am ajuns. I wanted to kill my father. Vroiam să mă omor tatăl meu. This just shows how shattered my life was. Și acest lucru arată cât de spartă era viața mea. If you can get to that point, then it's easy to lie, steal, covet, commit adultery. That's all child's play. Și dacă ai ajuns la punctul acesta, este ușor să minți, să furi, să îți dorești, să comiți adulter. Restul poruncilor sunt joacă de copil, să le încalci. What becomes important is look at where commandment number 4 is located. Ceea ce este important este să vedem unde este porunca a 4-a localizată. Commandment number 4 is located right between the relationship with God and the relationship with man. Și această poruncă este chiar între
relația cu Dumnezeu și relația cu omul. The Sabbath becomes the mighty cable that pulls the two relationships together. Și sabatul devine cablul acesta puternic care trage cele două relații împreună. The Sabbath is particularly important for someone like me. Și sabatul este în particular foarte important pentru cineva ca mine. The Sabbath becomes the tool and the time to heal broken relationships. Și sabatul devine unealta și timpul pentru a vindeca relații stricate, relații rupte. How well a person does in relationships determine how well they do at work. Și cât de bine o persoană navighează relațiile se reflectă în cât de bine ei lucrează, cât de bine sunt la serviciu. How well someone does in their relationships also determine how well they do at church and home. Și de asemenea, cât de bine cineva navighează relația, atunci asta arată cât de bine ei sunt în relația lor de acasă. The first four commandments are put first because it is the power of God that enables us to heal the human relationships. Și primele 4 porunci sunt puse la început pentru că este puterea lui Dumnezeu care ne ajută să reparăm relațiile rupte dintre oameni. So with this perspective of the Ten Commandments, it became my roadmap on healing my life. Așa că cu această perspectivă asupra celor 10 porunci, aceasta a devenit schița și planul pentru a-mi vindeca viața mea. Because my relationships with humans and God were both broken. Pentru că relația mea cu oamenii și relația mea cu Dumnezeu erau în acest punct rupte, stricate. So God impressed me that of all people, I needed that Sabbath. Și Dumnezeu a pus asupra inimii mele că printre toți oamenii eu am nevoie de acest sabat. So with this understanding, I went back to work. Așa că cu această înțelegere m-am întors la serviciu. And I told my boss to do whatever he needed to do to get me my Sabbath off. Și am spus șefului să facă tot ce are nevoie să facă ca să-mi dea sabatul liber. I didn't care what happened. Și nu păsa ce urma să se întâmple. He said, "This is going to destroy your career." Și el mi-a spus, aceasta îți va distruge cariera. I said, "I know it." Și am spus, știu. So, shortly after that, he made me an offer. Și cu scurt timp după această discuție mi-a făcut o ofertă. He said that I had been hired with 6 other engineers as part of an $800 million expansion to the refinery. Și mi-a spus că eu am fost angajată împreună cu alți 8 ingineri, parte a unei expansiuni acestei rafinării de 600 de milioane. I was the first one to have been hired Și eu eram prima care fusesem angajată among those 6 engineers. dintre cei 6 ingineri, de fapt. So I had seniority over them. Așa că aveam senioritate asupra lor. The refinery decided to no longer go through the expansion. Și rafinăria s-a decis să nu mai continuă cu a mări compania. Therefore, they had 6 extra engineers they didn't know what to do with. Așa că aveau 6 ingineri în plus care nu știau ce să facă cu ei. So with my Sabbath issue, he offered me a different job. Și cu problema mea cu sabatul mi-a oferit o altă poziție. It was an environmental technician job. Și era un job de tehnician pentru mediu. It was a 3-step demotion. Era o scădere în grad cu 3 pași.
but they would allow me to keep my salary. Dar aceasta îmi permitea să țin sabatul. It was only 40 hours a week, 8 to 5. Era doar 40 de ore pe săptămână, de la 8 la 5. No weekend duties. What was that? No weekend duties. Fără ca să trebuiască să lucrez în weekend. I promptly accepted it. Și am acceptat pe loc. So I had that job until I left. Așa că am avut poziția aceea până am plecat de la rafinărie. That's how God solved that first difficulty. Și în modul acesta Dumnezeu a rezolvat prima dificultate. My second difficulty had to do with my parents. A doua dificultate, a doua problemă avea de-a face cu părinții mei. I knew that my mother in particular was extremely devout to her Catholic faith. Și știam că mama mea, în specific, era foarte devotată credinței ei catolice. I knew that she would disown me, and I thought my father would too. Știam că ea sigur mă va dezmoșteni și știam că și tatăl meu va face aceeași. When I got baptized, I knew that I probably would never see my parents again. Și atunci când m-am botezat, am realizat faptul că poate nu îi voi mai vedea pe părinții mei niciodată. I didn't have much family, but they were all I had. Nu aveam multă familie, dar ei erau tot ceea ce aveam. So I prayed about all this. Așa că m-am rugat pentru toate aceste probleme. I got baptized and began to write a letter to explain to my parents what I was doing. După ce m-am botezat, am început să scriu o scrisoare explicându-le părinților mei ceea ce făceam. I explained why I left Catholicism Le-am explicat de ce am plecat din Biserica Catolică and what Seventh-day Adventists believe. și ce cred adventiștii de ziua 7-a. For some reason, that letter got lost in the mail. Și pentru oarecare motiv, scrisoarea a fost pierdută în poștă They never got it. și n-au primit-o niciodată. I had sent the letter, and I knew that they would call me because they were in Texas and I was in California. Și am trimis scrisoarea și știam că ei mă vor suna pentru că erau în Texas și eu trăiam în California. So I didn't answer the phone for a month. Așa că n-am răspuns la telefon pentru o lună. So, after a month passed, I thought I was safe. Și după o lună, după ce a trecut o lună, am crezut că sunt în siguranță. So I started answering the phone again. Și am început să răspund din nou la telefon când suna. My mother called me January 4th of 1982 at 7:30 in the morning. Și mama mea m-a sunat pe 4 ianuarie 82 la 7 dimineața. She asked if she woke me up, and I said no. Și m-a întrebat dacă m-a trezit cu telefonul și am spus că nu. She asked why I was up so early. Was I going to work? Și m-a întrebat de ce sunt treaz așa de dimineață, mă duc la lucru. I said no, I'm going to church. Și am spus nu, mă duc la biserică. She said, church? Why church? Și ea a spus biserică? De ce biserică? I said that I was dating a Seventh-day Adventist man and we go to church on Saturday. I-am spus că am un prieten pe care îl văd, este adventist de ziua 7-a și mergem la biserică sâmbătă. She said, well, you are going to mass, aren't you? Și apoi a spus, ei bine, dar te duci la slujba de duminică, nu? That's when I knew she didn't get the letter. Și atunci mi-am dat seama că ea nu primise scrisoarea. I had a sister, Joyce, who had been a Baptist for 15 years at this point.
Și avem o soră, Joyce, care în punctul acesta era deja baptistă de 15 ani And she lied. și a mințit. She didn't tell my parents she was a Baptist. Și ea nu le spusese părinților mei că devenise baptistă. She didn't want to get disowned. Nu vrea să fie dezmoștenită. And so I knew I either had to start telling the truth right then or start lying. Și știam că ori trebuie să încep să spun adevărul chiar atunci, sau să încep să mint. I decided that I was very loyal to truth. Și m-am decis că eram loială adevărului, So I said to my mother, așa că i-am spus mamei la telefon, I am a Seventh-day Adventist. I got baptized December 5th. sunt adventist de ziua 7-a, m-am botezat pe 5 decembrie. She started screaming and crying. Și mama a început să țipe și să plângă. She told me she never wanted to see me again. Și mi-a spus că nu mai vrea să mă vadă niciodată And if I got married, she never wanted to meet my husband. și că dacă mă mărit, nu vrea să îl întâlnească pe soțul meu. And if I had children, she never wanted to meet my children. Și dacă voi avea copii, nu vrea să-mi vadă copiii niciodată. She hung up the phone on me. Și a închis telefonul. I knew that this is what would happen, Și știam că așa se va întâmpla, and I just started praying. așa că am început să mă rog. 15 minutes later, my father called me. Și un sfert de oră mai târziu, tatăl meu m-a sunat. The man that I hated the most in all the world called me. Bărbatul pe care îl uram cel mai mult în lume, m-a sunat. He said, I don't disown you. Și el a spus, eu nu te dezmoștenesc. He says, you come to Texas and meet me. Și a spus, vină în Texas și întâlnește-te cu mine. I will come and meet you wherever you want me to meet you. Și eu voi veni și mă voi întâlni cu tine oriunde vrei tu. I couldn't believe this conversation. Și nu venea să cred că vorbea așa cu mine. Even though my father was in the family, he was not part of the family. Și chiar dacă tatăl meu era în familie, el nu era o parte din familie. He was on a ship alone. El era pe o barcă singur. All of the children hated him. Toți copiii îl urau. Now I was joining him on that ship. Și acum mă simțeam ca și cum eu mergeam pe acea barcă cu el. My siblings quit talking to me. Frații și surorile mele au început să nu mai vorbească cu mine They started to shun me. și au început să mă respingă. I didn't know how my siblings would react. Eu nu știam cum vor acționa frații și surorile mele. I didn't expect it to be so difficult with my siblings. Și nu mă așteptam să fie așa de dificil cu ei. But as I started to experience all this, I remembered a dream. Și în timp ce începeam să am experiență cu toate aceste lucruri, mi-am adus aminte de un vis. 7 months before I got baptized, I had a very significant dream. Cu 7 luni înainte să mă botez, am avut un vis foarte important. It was a dream about my mother and my siblings and how they would treat me. Era un vis despre mama mea, despre frații mei și cum mă vor trata ei. It was a very bad dream. Și a fost un coșmar. In the dream, În vis, I was on the farm that I grew up on. în vis eram pe ferma în care crescusem I was playing with my 10 other siblings. și mă jucam cu ceilalți 10 frați și surori ale mele I began to run back and forth, și începusem să alerg
And as I did, I began to fly. Și în timp ce alergam, am simțit că încep să zbor. I flew higher and higher, and I could see the farm. Am început să zbor mai sus și mai sus și la un punct am văzut toată ferma. I could see the buildings and the animals in the fields. Și vedeam clădirile și animalele și câmpurile. As I got higher and higher, I saw a big stone wall that imprisoned the family. Și în timp ce zburam mai sus și mai sus, am văzut un zid mare de piatră care îngrădea familia. That wall surrounded the entire farm, and there was no gates out. Și zidul acesta încercăia toată ferma și nu exista nicio poartă de ieșire. I realized that we were in prison, Și am realizat că noi eram în închisoare and we didn't know it. și noi nu realizam lucrul acesta. As I was flying around, În timp ce eu zburam prin vis, my mother was down on the ground looking up at me. mama mea era jos pe pământ și se uita la mine în sus. My mother, who was typically very kind and loving, began to curse. Și mama mea, care de obicei era foarte bună și iubitoare, a început în vis să mă înjure. She started to scream how evil it was to fly. Și a început să țipe cât de rău este să zbori. That I needed to get back down here. Și că aveam nevoie să mă întorc imediat în jos. So I came back down, Așa că m-am întors la pământ and I started to talk to all my siblings about the wall around the farm. și am început să vorbesc cu ceilalți frați și surori despre zidul care l-am văzut în cercul fermei, în I jurul was fermei. trying to tell them how we were in prison Și încercam să le spun cum suntem în închisoare and that we needed to get out. și că aveam nevoie să ieșim, să scăpăm. Of the 10 children, 8 refused to believe me. Și dintre cei 10, 8 dintre ei au refuzat să mă creadă. And I told them, come and look yourself. You can fly. Și le-am spus, veniți să vedeți voi cu ochii voștri, puteți să zburați. They said, no, nobody can fly. Și ei au spus, nu, nimeni nu poate să zboare. I said, yes, I can. We can. Watch me. Și i-am spus, da, putem, eu pot. Uitați-vă la mine. But they refused to watch me. Dar au refuzat să se uite la mine. And they turned and walked away. Și s-au întors cu spatele și au plecat. But 2 siblings stayed. Dar 2 dintre frați și surori au stat. They wanted to learn how to fly. Vreau să învețe cum să zboare. So I began to teach them. Așa că în vis am început să învăț cum să zboare. As I was teaching them, my mother saw what I was doing. Și în timp ce îi învățam, mama mea a văzut ceea ce eu făceam. She came out of the house with the broom. Și a ieșit din casă cu mătura She was going to beat me with it. și vrea să mă bată cu ea. And she demanded that I quit teaching others to fly. Și a spus să mă opresc, să nu mai învăț pe ceilalți cum să zboare. That flying was evil. Pentru că să zbori ceva rău. So I flew up to get away from her so I wouldn't be beaten. Așa că am zburat în sus să mă îndepărtez de ea, să nu mă bată. She finally left. Și într-un final a plecat. So I landed again and started to teach my 2 siblings again. Așa că am coborât din nou la pământ și am continuat să învăț pe cei 2 cum să zboare. I first started to show my sister Lois, who is about 350 pounds. Și am început să o învăț prima dată pe sora mea Louis, care avea 350 de pounds. Because of her great weight, she had a hard time taking off the ground. Și pentru că era așa de mare, avea o problemă să se ridice de pe pământ să zboare. So I told her, you're going to have to quit drinking and smoking and eating bad stuff.
Și am spus că trebuie să te oprești, să nu mai bei, să nu mai fumezi, să nu mai mănânci lucruri rele. It would help you be able to fly if you did that. Și dacă faci aceste lucruri, dacă te oprești, te va ajuta să poți să zbori. She said, well, forget that. I don't want to fly then. Și ea a spus, atunci las-o baltă, nu vreau să zbor. So she walked off. Și a plecat. So then my brother Bill was next. Și apoi cel care a rămas era fratele meu Bill I started to teach him how to fly again. și am început să-l învăț cum să zboare din nou. My mother saw what I was doing again. Și mama mea din nou m-a văzut ceea ce făceam. She came out of the house again with the broom to beat me. Și din nou a ieșit cu mătura din casă să mă bată. I flew up to get away. Și am zburat din nou în sus să scap de ea. She finally went back into the house. Și ea s-a întors în casă. I came back down to teach Bill some more. Și m-am întors la pământ, la Bill, să-l învăț din nou, să-l învăț mai mult cum să zboare. He had a very hard time taking off. Și avea o problemă să înceapă să zboare, să plece de pe pământ. So I tried to help him. I would hold on to him and fly. Așa că în vis eu îl țineam de mână și cu cealaltă mână începeam să zbor. But it didn't work. Dar nu mergea. I told him he had to do it on his own. Și am spus că el trebuia să o facă singur. I couldn't do it for him. Nu puteam să zbor pentru el. At that, my mother came back out with her broom to beat me. Și a treia oară mama mea a ieșit din casă cu mătura să mă bată. So I flew up again Așa că am zburat din nou to get away. să scap de ea. And a voice said to me, Și o voce mi-a spus, leave, go west, pleacă, du-te în vest, go to California. du-te în California. And I did. Și m-am dus. At that point, I began to realize that I was living that dream. Și în punctul acesta am început să realizez că este în vis. I began to realize God gave me that dream to brace me for what I would experience the next 32 years. Și am realizat că Dumnezeu mi-a dat acest vis ca să mă pregătească pentru prin ce urma să trec pentru următorii 32 de ani. And that's how it was for the next 32 years until my mother passed away. Și așa a fost pentru 32 de ani până când mama mea a murit. I have a section here where I'll talk about dealing with my mother, that it did improve over the years, but not resolved. Și am aici o secțiune în care spune că mama mea, de-a lungul timpului, a fost de acord, dar nu s-a rezolvat niciodată problema. Now I'll talk about my sister, Joyce. Și acum vreau să vă vorbesc despre sora mea Joyce. This was the third difficulty that I ran into. Și aceasta a fost a treia dificultate, problemă prin care am trecut. Now these three problems all came in one month. Și toate aceste probleme, de fapt, au venit într-o singură lună. I was very close to my sister Joyce. Și eu eram foarte apropiată de sora mea Joyce. Joyce was very intelligent. Ea era foarte inteligentă. And she was very successful. She had several degrees. Și avea succes, avea câteva diplome. She was a nurse with a master's in anesthesia. Și era asistentă medicală cu un master în anestezie. She decided to get a degree in biophysics and go to medical school. Și s-a hotărât să ia o diplomă în biophysics și să se ducă la școala medicală de doctor. She's 5 years older than me, and I really admired her. Ea era cu 5 ani mai mare decât mine și o admiram foarte mult. She had a lot of fight. Avea multă putere în ea. She's the one who became a Baptist but didn't tell the family. Și ea este cea care de fapt a devenit baptistă și n-a spus familiei. She knew that I had studied Buddhism and had left Christianity altogether. Și ea știa că eu studiam budismul mai de mult și plecasem de la creștinism.
I thought that she would be happy to find out I had become a Christian. Și eu mă gândeam că ea se va bucura să afle că eu din nou devenisem creștin. What happened, I wasn't prepared for or expected. Și ceea ce s-a întâmplat, nu am fost pregătită pentru acest lucru și nu mă așteptam să se întâmple așa. She's the only one I invited to my baptism. Ea a fost singura din familie care am invitat-o la botezul meu. She lived in San Diego, California, and so she was only 4 hours away, so she could have come. Ea trăia în San Diego, California, la vreo 4 ore de unde eram eu, așa că ea ar fi putut să vină. She didn't come, and I didn't understand why not. Ea nu a venit și nu înțelegeam de ce nu a venit. 3 days after my baptism, she called me on the phone and explained why. Și 3 zile după ce m-am botezat, m-a sunat și mi-a explicat de ce nu a venit. She told me that I had joined a cult, a very evil church. Și mi-a spus că eu, de fapt, mă alăturasem unui cult, unei biserici foarte diabolice. There could not have been a worse church for me to have joined. Și mi-a spus că nu putea să fie o biserică mai rea pe care eu puteam să mă alătur. She started to tell me why the Seventh-day Adventist Church was so bad. Și a început să-mi spună de ce Biserica Adventistă de ziua 7 este așa de rea. She was quoting a lot of things that were written in Malachi Martin's, I think it's Malachi, Kingdom of the Cults. Și spunea multe lucruri dintr-o carte, Regatul Cultelor. I became very confused. Și am devenit foarte confuză. I respected Joyce so much. O respectam pe Joyce așa de mult. So I began to question my whole decision to become a Seventh-day Adventist. Așa că la acest punct am început să-mi pun întrebări și să pun sus întrebării decizia mea să devin adventist de ziua 7. But I thought about the miracles that had happened that brought me here. Dar am început să aduc aminte de miracole care s-au întâmplat, care m-au adus în punctul acela. So I became quite confused about it all. Așa că devenisem foarte confuză despre toată situația. So what I did is I went down to the bookstore and I sat down and read the Kingdom of the Cults book. Așa că m-am dus la librărie și am stat și am citit cartea aceasta, Regatul Cultelor. I'm a very avid reader. Îmi place să citesc And I can read a book in a day. și pot să citesc o carte într-o zi. So I went down there and read it. And the section on Adventist was not accurate. Așa că am fost și am citit-o și secțiunea despre adventiști nu era corectă. There was this skewing of the facts. Era o îndoire a faptelor, a adevărului. But I decided I really needed to read the Mormon part because I understand it too. Și m-am gândit să citesc și partea despre mormoni pentru că înțelegeam crezul lor. I found the same skewing of facts in Mormonism. Și am descoperit că și pentru ei cartea aceasta oarecum îndoia adevărul crezului lor. So I realized that this author skewed the facts on all of these churches in his book. Și mi-am dat seama că autorul cărții, de fapt, el a schimbat și ne-a arătat cu adevărat ceea ce cred bisericile scrise în cartea lui. So this author and the book were not trustworthy. Așa că autorul și cartea n-au avut încredere în ele. But I still was confused. Dar tot eram confuză. So I started to pray fervently and ask God what to do. Așa că am început să mă rog cu credință și să-L întreb pe Dumnezeu ce să fac. I had already sent that letter to my parents. Și în acest punct deja trimisesem această scrisoare părinților mei. I had already talked to my boss at work about my Sabbath. Deja vorbisem cu șeful de la serviciu în legătură cu sabatul. I was burning all the bridges behind me. Și eu îmi ardeam toate podurile din spatele meu. I needed to know
that I did the right thing. Și aveam nevoie să știu că decizia pe care o făcusem era decizia corectă. Before my bridges were all destroyed. Înainte ca toate podurile vieții mele să fie arse. So I prayed night and day. I couldn't even work. Așa că m-am rugat zi și noapte și nici nu puteam să lucrez. I was at work and just prayed. Eram la serviciu și mă rugam. I couldn't think about anything else. Și nu puteam să mă concentrez, să mă gândesc la nimic altceva. And after 3 days of praying intensely like that, I had a dream. Și după 3 zile de a mă ruga intens așa, am avut un vis. I believe God gave me this dream to guide me. Și cred că Dumnezeu mi-a dat acest vis ca să mă ghideze. I dreamt that I was climbing this mountain on a very narrow path. Și am visat că urcam pe un munte, pe o cărare foarte îngustă. Many people had gone before me because the path was well trodden. Și mi-am dat seama că mulți oameni au fost pe această cărare înaintea mea, pentru că era bine bătătorită. At one point, halfway up the mountain, the path was so steep, I had to get down on all four to continue to climb up. Și la un moment dat, cărarea aceasta, în timp ce urcam pe munte, a devenit așa de abruptă, încât a trebuit să mă pun pe mâini și pe picioare ca să pot să mai avansez. I got to the top of the mountain. Am ajuns în vârful muntelui I stood up and stood on top of this foundation. și m-am ridicat și am stat pe vârful acestei fundații. It was a foundation of a church that had been quite beaten up. Și era fundația unei biserici care fusese destul de mult bătătorită, bătută, distrusă. I looked out from the top of the mountain and could see the most beautiful scene. Și m-am uitat de pe vârful muntelui și am văzut cea mai frumoasă scenă. I saw the forest and the mountains and the ocean and the tundra. Și am văzut pădurea și munții și oceanul și tundra. It was very beautiful. Și era foarte frumos. It was the most beautiful thing I'd ever seen. Și era cea mai frumoasă scenă pe care o văzusem. I thought because it was so beautiful there should be thousands of people up there too. Și m-am gândit că scena e așa de frumoasă că ar trebui să fie mii de oameni aici să o vadă. When I turned to look who all was there, there were only 3 old men. Și când m-am întors să văd cine mai e sus cu mine acolo, erau doar 3 bărbați în vârstă. They had long white hair and long white gowns, but their skin was very young. Și aveau păr lung alb și veșminte albe lungi, dar pielea lor era foarte tânără. Because of their hair, they looked very old. Din cauza părului alb, ei arătau foarte bătrâni. I turned to one of them and asked, "Where are all the people?" Și m-am întors la unul dintre ei și am întrebat, unde sunt toți oamenii? This is a very beautiful place. I would expect there to be lots of people here. Și am spus, este un loc foarte frumos. Mă așteptam să fie foarte mulți oameni aici. He said there's not a lot of people there because of the winds that blow. Și a spus, nu sunt așa de mulți oameni aici din cauza vânturilor care suflă aici. So I asked him about these winds. Așa că l-am întrebat despre vânturile acestea. He said the winds are very deadly. They'll kill you and blow you off the side of the mountain and you will die. Și a spus, vânturile sunt foarte periculoase, ele te vor izbi și te vor arunca de pe munte și vei muri. I said, what do you do when the winds blow then? Și atunci am întrebat, ce faci când bate vântul? He said there's only one thing you can do. Și a spus, este un singur lucru care poți să-l faci. You have to hold on to the pillars of the house. Trebuie să te ții de stâlpii casei. The house, that foundation, the building, there were these pillars of white marble rock
all the way around the building. Și fundația clădirii pe care stăteam aveau niște stâlpi albi de marmură de jur împrejurul clădirii. They were about this big of round, Și erau cam așa de mari, rotunzi. and they were very firmly in the foundation. Și erau amplasați foarte bine în fundație. The foundation was of one white marble rock. Și fundația era făcută dintr-o singură piatră albă de marmură. But half of the sideboards were gone from the building, Dar jumătate din pereți dintre acești stâlpi era distrus, nu mai existau. most of the roof was gone. Majoritatea acoperișului nu mai era The building was in serious disrepair. și clădirea era în nevoie de reparații majore. So he told me that when the winds blow, you must hold on to a pillar. Și mi-a spus că atunci când vânturile încep să bată, trebuie să te ții de unul dintre stâlpi. And as soon as he finished saying that, fierce winds began to blow. Și cum a terminat să spună lucrul acesta, vânturi puternice au început să bată. I've been through a hurricane and these were worse. Am experimentat un uragan, dar aceste vânturi erau mai puternice. So I immediately grabbed onto one of the pillars and was holding on. Așa că imediat am luat un stâlp în brațe și mă țineam de el. As I was holding on, the winds lifted me up and I began to flip in the wind. Și în timp ce mă țineam, vântul m-a ridicat și am început să bat în vânt ca un steag. The wind was hitting my shoulders and arms. Și vânturile îmi băteau în mâini și în umeri. It was really, really hurting and I didn't think I'd be able to hold on. Și mă durea foarte mult și nu știam dacă puteam să mai mă țin de stâlp. So I started yelling to the old man, I'm going to let go. Și am strigat către bătrânul cu care vorbisem și am spus că o să-mi dau drumul la stâlp. He said, no, don't let go. Și a spus, nu da drumul la stâlp. What is not in accordance with the pillar, line it up. Și ce nu este așa cum este stâlpul, trebuie să-l faci cum este stâlpul. Well, my arms and shoulders were not lined up with the pillars, so I moved them. Umerii și corpul meu nu erau în linie cu stâlpul, așa că i-am mutat. And when I did that, I was able to put my feet back on the foundation. Și când m-am mutat să fiu în linie cu stâlpul, atunci am putut să-mi pun din nou picioarele pe fundație. The pillar blocked me from the wind. Și stâlpul acesta bloca vântul să bată pe mine. As soon as I did that, the wind completely ceased. Și cum am făcut această mișcare, vântul s-a oprit imediat. I was amazed at how horrible those winds were. Și eram uimită de cât de oribile erau aceste vânturi. I turned to the old man and said, "Is that what has the winds hurt this house?" Și am întrebat, vânturile acestea au distrus clădirea aceasta? He said, "Yes." Și el a spus da. I asked him, "I wonder what it looked like before the winds harmed it." Și i-am spus, mă întreb, oare cum arăta clădirea înainte să fie distrusă de vânturi? He said, "I'll show you." And he pulls a picture out of his pocket. Și a spus, îți voi arăta. Și a scos o poză din buzunar. He showed it to me and it was like a log cabin house. Și mi-a arătat-o și arăta ca o cabană de bușteni. I looked at the picture and I looked at the house I was looking at and you would never know they were the same building. Și m-am uitat la poză și la clădirea care era acolo și nu-ți dai seama că ar fi aceeași clădire. They were so different. Erau așa de diferite. I turned and I looked down the mountain away.
M-am întors și m-am uitat în jos pe munte I saw a foundation of the building halfway down the mountain. și am văzut o parte din fundația clădirii cam la jumătatea muntelui în jos. There was no building on it, just the foundation. Nu era nicio clădire, dar era doar o bucată din fundație. I asked him, what is that foundation down there? Și l-am întrebat pe bătrân, ce e cu fundația de acolo de jos? He said, that is the foundation of a church that once existed, but the winds destroyed it. Și el a spus, este fundația unei biserici care a existat odată, dar vânturile au distrus-o. I said, okay, I need to go down. Și am spus, ok, eu trebuie să mă întorc înapoi în jos. And he said, yes, go down, but be sure to remember to come back. Și l-a spus, da, du-te înapoi, dar să-ți aduci aminte să te întorci. I said, yes, I have a lot of things I need to do down there. I will come back. Și am spus, da, am multe lucruri de făcut acolo jos, dar mă voi întoarce. He said, you be sure to come back. Și l-a spus, să fii sigură să te întorci. I said, I will. Și am spus, mă voi întoarce. So I went down. Așa că m-am întors jos pe munte. What I took out of that dream Ce am luat din visul acela is that I needed to get my life in accordance perfectly with the scriptures as much as I could understand it to be. și a fost că eu trebuie să îmi aliniez viața cât pot de bine cu ceea ce Scriptura îmi spune And hold on to the pillars of this truth. și să mă țin de stâlpii acestui adevăr. And so I decided I would not leave the Adventist church. Și acum am decis că nu voi pleca din Biserica Adventistă. But I did want at least one friend in the family. Dar vroiam cel puțin să am un prieten în familia mea. So I thought maybe I could be an Seventh-day Adventist and a Baptist and be friends with Joyce. Și m-am gândit că poate pot să fiu un adventist de ziua 7 și un baptist în același timp, ca să fiu prietenă cu sora mea Joyce. This is only a new Adventist would only think this way. Și numai un adventist nou ar putea să gândească așa. But by that point, I had gotten to where I pray about everything. Și în punctul acesta ajunsesem în care mă rugam pentru orice. So I began to pray and ask God what he thought about my idea of being a Baptist and an Adventist. Și m-am rugat și l-am întrebat pe Dumnezeu ce crede despre ideea să fiu și adventist și baptist. I prayed for several days and I had another dream. M-am rugat pentru câteva zile și apoi am avut un alt vis. And I believe God was guiding me on what to do with these dreams. Și credeam și cred că Dumnezeu mă ghida și îmi spunea ce să fac cu toate aceste vise. I dreamt that I was visiting a church. Am visat că vizitam o biserică. This church was as if you mixed all Christian churches together. Și biserica aceasta era ca și cum ai amesteca toate bisericile creștine împreună. I was visiting this church with my Adventist friends. Și vizitam această biserică cu prietenii mei adventiști. We were sitting in the back row of the church. Și stăteam pe rândul din spate. We were all reading our Bibles and talking about Bible text. Și toți citeam din Biblia noastră și vorbeam despre versetele biblice. And so we were talking among each other and not really paying attention to the church service. Așa că vorbeam între noi și nu prea eram atenți la serviciul din biserică. But I stopped and looked up and started looking at the service. Dar m-am oprit și m-am uitat în sus și m-am uitat la serviciul divin. I noticed that the pastor was dressed in black. Și am observat că pastorul era îmbrăcat în negru 70% of the audience was dressed in black. și 70% din audiență erau îmbrăcați în negru. The other 30% were dressed like I was in a cream color. Și ceilalți 30% erau îmbrăcați la fel ca mine într-o culoare crem.
My Adventist friends were all dressed in cream. Și toți adventiștii mei, prietenii mei adventiști, erau îmbrăcați în culoarea aceasta crem. The people who were dressed in black had their Bibles closed and at their side. Și oamenii care erau îmbrăcați în negru aveau Bibliile închise și puse lângă ei. The pastor had his Bible closed and at his side. Și pastorul avea Biblia închisă și pusă lângă The el. people who were in cream had their Bibles open. Și oamenii care erau îmbrăcați în crem aveau Bibliile deschise. They were tapping the people's shoulder who was in black and say, "Hey, look at the Bible." Și acești oameni care erau îmbrăcați în crem îi trăgeau atenția la cei îmbrăcați în negru și le arătau, hei, uitați-vă în Biblie. The people in black would say, "Leave me alone, leave me Și alone." acești oameni negri spuneau, lasă-mă în pace, lasă-mă în pace. They would say, "We don't want to hear that. We don't want to hear Și that." spuneau, nu vreau să aud asta, nu vreau să aud asta. I was watching all of this, Și mă uitam la această scenă and I noticed a man in white standing next to me. și am văzut un bărbat îmbrăcat în alb lângă mine. He was a very tall man. Și era un bărbat foarte înalt. My face went to his chest. Și fața mea s-a îndreptat către pieptul lui. And I turned to him and said, Și eu m-am întors spre el și am spus, "It is inappropriate that these people are dressed in black." și am spus, nu e frumos ca acești oameni să fie îmbrăcați în negru. This is not a funeral, this is a church service. Nu suntem la mormântare aici, suntem la serviciu divin. Then I looked at myself. Și apoi m-am uitat la mine. I was in cream. Eu eram în crem And I said to him, și am spus lui, "I think I should go home and get my black clothes out of the closet and put them back on." cred că ar trebui să mă duc acasă să-mi scot hainele negre să le pun pe mine. He said, "Why do you want to do that?" Și m-a întrebat bărbatul acesta, de ce vrei să faci asta? I said, "Well, look, most people here are in black." Și am spus, uite, majoritatea sunt în negru aici. And he said, "Yes, but didn't you pick out your shirt?" Și a spus, da, dar nu tu ți-ai ales cu ce să te îmbraci? I said, "Yes, I did." Și a spus, da, eu m-am ales bluza. He said, "Well, aren't you happy with your shirt?" Și m-a întrebat, nu ești fericită cu bluza care o ai? I said, "Yes, I'm very happy with my shirt." Și am spus, da, sunt foarte fericită cu bluza care o am. He said, "Then why do you want to go home and put on the black clothes again?" Și m-a întrebat, atunci de ce vrei să te duci acasă să te schimbi, să pui hainele negre pe tine? Said, "Because my cream, I stick out and everybody notices me." I-am spus, pentru că eu sunt îmbrăcat în crem și ies în evidență și toată lumea se uită la mine. I'm very different then. Și sunt foarte diferită decât ceilalți. He said, "Yes, but aren't you happy?" Și a spus, da, dar nu ești fericită? I said, "Yes, I'm very happy." Și am spus, da, sunt foarte fericită. He said, "Then why change?" Și el a răspuns, atunci de ce să te schimbi? I looked back over the audience Am uitat din nou la audiență and I noticed that the people who were in black were hypnotized or in a trance listening to that pastor. și am observat că oamenii care erau îmbrăcați în negru erau hipnotizați ca într-o transă, ascultând pastorul care era îmbrăcat în negru. They did not like their trance being disrupted. Și nu le plăcea ca transa aceasta să fie scoși din trans sau să fie întrerupți. And I noticed how the pastor was not preaching from the Bible. Și am observat cum pastorul nu predica din Biblie. I looked at all of this and learned a lesson. M-am uitat la toate acestea și am învățat o lecție. I turned to the man dressed in white next to me. M-am întors din nou către bărbatul îmbrăcat în alb lângă mine I said, "I've learned an important lesson here. și am spus, am învățat o lecție importantă aici.
He said, yeah, what did you learn? Da, ce ai învățat? I said, I learned that my faith must be based on the Bible. I-am spus, am învățat că credința mea trebuie să fie bazată pe Biblie. My faith cannot be based on other people's opinions. Credința mea nu poate să fie bazată pe opinia altor oameni. I must follow the Bible. Trebuie să urmez Biblia. He smiled and nodded his head. A zâmbit și a dat din cap. So I decided not to become a Baptist. Așa că m-am decis să nu devin baptist. So now I'm going to switch and explain how I met my husband. Și apoi, acum vreau să vă spun cum am întâlnit eu pe soțul meu. By the time I was 14 years old, I quit crying. Când aveam vârsta de 14 ani, m-am oprit și nu am mai plâns. No matter what would happen, I did not cry for the next 10 years. Orice s-ar fi întâmplat, eu nu am mai plâns pentru următorii 10 ani. When I found the Lord, I began to cry. When I read the Bible, read any book, heard any sermon, I cried. Și când am cunoscut pe Isus și am început din nou să plâng și ori de câte ori citeam din Biblie, când ascultam o predică, când citeam ceva, plângeam. The floodgates of my heart had been opened by my love for God. Și porțile inimii mele fuseseră deschise de dragostea mea pentru Dumnezeu. It prepared my heart to meet my husband. Și mi-a pregătit inima mea ca să-l întâlnesc pe soțul meu. Right after I got baptized, I became a member of a small group Bible study. Și după ce am fost botezat, am devenit membru unei mici grupe de studiu biblic. My friend Jim Bowler taught the Bible study. Și prietenul meu, Jim Bowler, preda această grupă de studiu biblic. Jim and his wife became my best friends. Și el și soția lui au devenit prietenii mei cei mai buni. My husband, Greg Hamilton, was living up in Connecticut. Și soțul meu, Craig Hamilton, trăia pe vremea aceea în statul Connecticut. He flew home to see his parents. Și zbura înapoi la casa lui să își vadă părinții. His mother worked at the Adventist Book Center. Și mama lui lucra la magazinul adventist de cărți, ABC. Because I loved to read, I would go to that book center once or twice a week. Și pentru că îmi plăcea să citesc, eu mă duceam o dată sau de 2 ori pe săptămână la centrul acesta de cărți adventist. I could read a lot of books. Puteam să citesc multe cărți. So I got to know Mom really well. Așa că am cunoscut-o pe mama lui foarte bine. I got to know Mom and Dad for 2 years before I met my husband. Și am cunoscut pe părinții lui pentru 2 ani de zile înainte să-l întâlnesc pe el. At the Bible study, Jim introduced me to Greg. Și la unul dintre studiile biblice, Jim, liderul, m-a introdus și mi-a făcut cunoștință cu Greg. Greg was interested in dating me. Și Greg era interesat să ne vedem. But before he would go out with me, he wanted to talk to his mom and dad. Dar înainte ca noi doi să ieșim la o plimbare, vrea să vorbească cu părinții lui. So he brought it up with Mom. Așa că a vorbit cu mama lui. And Mom said, date her by all means. Și mama lui a spus, da, du-te și să te vezi cu ea, te încurajez. We went out we went out. Așa că am fost la o întâlnire. And when Greg got home, his mom asked him how it went. Și când s-a întors în seara acasă, mama lui l-a întrebat, și cum a fost? Greg said it went really well. Și Greg a zis, a fost foarte bine. Mom says, marry her. Și mama i-a spus, căsătorește-te cu ea. So he asked me on the second date.
Yeah. Așa că în a doua dată când ne-am văzut, m-a cerut în căsătorie. I told him it was a funny joke. Și am spus că e o glumă foarte bună. Anyway, a year later we got married. Un an mai târziu ne-am căsătorit. I knew that he needed to meet my family, and they were not going to come to the wedding. Știam că el trebuie să întâlnească, să-i vadă pe ai mei și știam că familia mea nu va veni la nuntă. So we decided to go to Texas for them to meet him. Așa că ne-am decis să mergem noi în Texas ca să îi cunoască ei pe el. Now, what's important to know is I had taken a previous fiancé to meet my family. Și ce este important să vă spun e că am mai fost odată la familia mea cu un alt băiat să-l întâlnească. That previous fiancé was a Protestant also. Și acest băiat care mai fusese cu el, era protestant de asemenea. Let's just say it went so bad, he broke up with me the next day. Doar vă spun că a fost așa de rău încât a doua zi a rupt relația cu mine. So I knew I needed to brace my husband. Așa că știam că trebuie să-l pregătesc pe Craig. And I knew that it would take a special man to be married to me. Și știam că trebuie să fie un bărbat special care să se căsătorească cu mine. Not a lot of men could handle my family. Și ca nu oricine putea să întâlnească familia mea. Greg did extremely well. Și Craig a ieșit foarte bine. S-a descurcat. They still didn't come to the wedding. Oricum ei n-au venit la nuntă, nici după ce l-au cunoscut. In my marriage, I came to know love through Greg. În căsătoria mea am început cu timpul să cunosc dragostea prin el. God used Greg to heal my heart. Și Dumnezeu l-a folosit pe Greg să îmi vindece mie inima. Greg became love in the flesh. Și Craig a devenit dragoste în carne și oase. My husband became a fortress of strength for me. Și el a devenit o fortăreață de putere pentru mine. He is the only one who has ever unconditionally loved me. Și el este singurul care m-a iubit necondiționat. I didn't have to earn his love like I did with my mother. Și nu a trebuit să câștig dragostea lui așa cum a trebuit să o câștig de la mama mea. The Lord and Greg are the reasons that I have recovered as well as I have, and that I'm able to give this second part of my testimony. Și Domnul și Dumnezeu și Craig sunt cele două motive care eu am putut să mă vindec așa de bine și prin care am puterea să vă spun partea a doua a experienței mele. I am very blessed to be married to Greg and know the Lord. Sunt foarte binecuvântată să îl cunosc pe Craig și să îl cunosc pe Domnul. What's important to point out here, Ce este important să atrag atenția aici? God uses people to heal others' hearts. Dumnezeu folosește oamenii ca să le vindece inimile altora. Through Greg, God healed my heart to such a great degree Prin Craig, Dumnezeu mi-a vindecat inima în așa mare măsură that I am able to become a tool in God's hand to work towards healing other people's hearts. încât am devenit o unealtă în mâna lui Dumnezeu să pot să lucrez să vindec inimile altora. God wants to do this for you too. Și Dumnezeu vrea să facă același lucru și cu tine. Now I'm going to switch gears and talk about the healing of my relationship with my father. Acum vreau să schimb direcția povestirii și să vă spun despre cum am reparat relația mea cu tatăl meu. Before I became an Adventist, I read, just a few months before I became an Adventist, I read Matthew 5:44. Câteva luni înainte să devin adventistă, am citit Matei 5:44. It says, I say to you, love your enemies. Și spune acolo, îți spun, iubește-ți inamicii tăi. Bless them that curse you.
binecuvintează atunci când dușmanii te Do good, blestemă. do good to them that hate you, Fă bine celor care te urăsc and pray for them that despitefully use you and persecute you. și roagă-te pentru cei care te folosesc și te persecută. When I read this, I began to pray to God for Him to help me. Și când am citit aceasta, m-am rugat ca Dumnezeu să mă ajute. It was impossible for me to do this on my own. Era imposibil ca eu să fac aceste lucruri singură. I hated my father so much. Îmi iuram tatăl așa de mult. So I began to pray about that. Așa că am început să mă rog pentru această problemă. God began to prompt my mind Și Dumnezeu a început să îmi atragă atenția, mintea mea, with many questions about what my father may have experienced in life. cu multe întrebări asupra oare ce a experimentat tatăl meu în viața lui. I began to think about what my father's life as a child was, Și am început să mă gândesc cum a fost viața tatălui meu, copil fiind. and what little bits and pieces I knew. Și din bucățile mici pe care eu le știam, And I knew things must have been very wrong. și știam că lucrurile trebuiau să fi fost foarte greșite. I began to realize that I was suffering in my relationships with my family because they did not understand healthy love. Și am început să înțeleg că eu sufeream în relația mea cu familia mea pentru că ei nu înțelegeau ce înseamnă să ai o dragoste sănătoasă. Neither my mother or my father understood pure love. Și nici tatăl meu, nici mama mea nu înțelegeau dragostea pură. They were not able to give what they did not have. Nu puteau să ofere ceea ce nu aveau. I think it's important that I share a story about my mother. Și cred că este important să vă spun o poveste despre mama mea. I am looking at the time and I'm concerned about the time. Mă uit la timp și sunt îngrijorată. Oh my, this is taking me longer. I'm switching gears here. O să schimb puțin Um, direcția aici. I had mentioned about my father's phone call and where he wanted to meet with me in Am Texas. menționat mai devreme când tatăl meu m-a sunat și a vrut să se întâlnească cu mine să vin în Texas. 3 days later, my father went to a diabetic coma. 3 zile mai târziu, tatăl meu a intrat într-o comă diabetică. I began to pray like crazy and begging God not to let him die. Și am început să mă rog fervent și m-am rugat la Dumnezeu să nu lase să moară. I begged God that I needed time to resolve my issues with him. Și i-am cerut lui Dumnezeu să-mi dea timp ca să rezolv problemele mele cu el. After 3 weeks, he came out of the coma. Și după 3 săptămâni a ieșit din comă. The next day, he had a heart attack. Și a doua zi după ce a ieșit din comă a avut un atac de cord. He lived 7 more years, which I'm so thankful for. Am mai trăit încă 7 ani, pentru 7 ani care sunt foarte mulțumitoare. When my father was in the coma, Când tatăl meu era în comă, Joyce called me and blamed it on me. sora mea Joyce m-a sunat și a dat vina pe mine. She told me that because I opened my big mouth and said I was a Seventh-day Adventist, Și mi-a spus că, pentru că mi-am deschis gura mea mare și am spus că sunt adventist de ziua 7-a, it stressed out my parents and my father was going to die because of me. i-a stresat pe părinții mei și tatăl meu va muri din cauza mea. I began to pray like crazy and asking God to please recover him from the coma. Și am început să mă rog foarte mult și să rog pe Dumnezeu să îl scoată din comă. And God answered those prayers. Dumnezeu a răspuns la rugăciune. During this whole time,
În tot acest timp, I would try to call my father and talk to him, am încercat să-l sun pe tatăl meu, să vorbesc cu el. but my mother would answer the phone and hang it up. Dar mama mea răspundea la telefon și apoi îl închidea. So I would try to write my father a letter. Și apoi am încercat să-i scriu o scrisoare She would send it back. și ea o trimitea scrisoarea înapoi. My mother was doing this because she viewed this as a loving act. Mama mea făcea toate aceste lucruri pentru că ea credea că le face din dragoste. She was trying to save my soul from going to hell. Încerca să îmi salveze mie sufletul ca să nu se ducă în iad. She did not understand love. Nu înțelegea dragoste. Neither did she understand salvation. Și nici nu înțelegea salvarea. So for 7 months, I could not talk to either one of my parents at all. Și pentru 7 luni n-am putut să vorbesc cu niciunul dintre părinți. So I began to pray like crazy that God would somehow change all this. Și am început să mă rog ca Dumnezeu să schimbe cumva situația. And God answered that prayer in a unique way. Și Dumnezeu a răspuns la rugăciune într-un mod unic. My grandparents had millions of dollars. Bunicii mei erau milionari. They wrote out a will to give all of the money to the youngest son, and there were 12 children. Și au scris în testamentul lor să dea toți banii băiatului cel mai tânăr și erau 12 copii. 12 copii bunicii mei. So my uncle and my mother decided to sue their parents. Așa că mama mea și unchiul meu au hotărât să-i dea în judecată pe părinții mei. They hadn't even died yet. Nici nu muriseră. So the court case was supposed to appear in court. Și cazul trebuia să fie judecat în tribunal. But a couple days before they were to appear in court, my grandfather died. Dar cu 2 zile înainte să fie tribunalul, bunicul meu a murit. So my mother called me and asked me to come to the funeral. Așa că mama mea m-a sunat și m-a rugat să mă duc la mormântare. This was a surprise. Și era o surpriză pentru mine. I had wondered what happened Mă gândeam oare ce s-a întâmplat. because my mother was hanging up the phone on me. Pentru că mama mea de obicei închidea telefonul. What happened is her mother got so mad at her, she would hang up the phone on her. Ce s-a întâmplat e că bunica mea era așa de supărată pe mama mea încât făcea același lucru, închidea telefonul mamei mele. Because my mother was suing her mother. Pentru că mama mea își da în judecată propria mamă. And I guess my mother realized that she was receiving the same treatment she was giving. Și mama mea cred că a realizat că primea aceeași tratament care ea îl a manifestat față de mine. So I flew home to go to the funeral. Așa că am zburat și m-am dus la mormântare. My father asked me to come home and visit with him and tell him Și tatăl meu m-a rugat să mă duc când timp ce eram acolo să-l vizitez și să-i spun what is the difference between Catholicism and Seventh-day Adventism. ca să-i spun care e diferența între adventiști și catolici. I thought, where do you start? Și m-am gândit de unde începi. I was so scared of spending any time with my parents, I had left my suitcase in Dallas. Și eram așa de speriată să petrec timp cu părinții mei încât mi-am uitat valiza în Dallas. So I didn't have a Bible. Așa că n-am avut o Biblie cu mine. So I looked on the bookshelf and I found a Bible. Și m-am uitat în casă și am găsit o Biblie. I said, where did you guys get this? Și am întrebat, de unde aveți Biblia asta? You would not have bought a Bible. We did not have Bibles at home. Noi nu aveam Biblie când creșteam, când eram mici acasă. They said, your wonderful sister Joyce, she's such a good Catholic. Și a spus, sora ta minunată Joyce e așa de o catolică, așa de minunată. She gave us a Catholic Bible. A dat o Biblie catolică. So I went to the 10 Commandments because both of my parents went to Catholic school. Și acum am dus în Biblie la cele 10 porunci, pentru că amândoi părinții au crescut în sistemul catolic.
And they really believe in the Ten Commandments. și credeau în cele 10 porunci. So I started to explain to them Și am început să le explic each of the commandments. fiecare poruncă. I got to the second commandment about images and worshiping images. Am ajuns la a doua poruncă și care vorbea de imagini și de a te închina la chip cioplit. And I said, the Bible forbids that. Și am spus, Biblia interzice asta. And my mother says, well, we don't worship images. Și mama mea a spus, noi nu ne închinăm la imagini. My father says, yes, we do. We bow down at Mary's feet and ask for lots of children. Și tatăl meu a spus, ba da, ne închinăm la picioarele statuiei Maria și cerem mulți copii. That made my mother mad. Și asta a făcut-o pe mama mea foarte supărată. Then I got to the fourth commandment, Și apoi am ajuns la porunca 4-a and I explained that the Saturday Sabbath is what the Bible calls for us to worship on. și sabatul de sâmbătă este ceea ce Biblia ne spune să ne închinăm, în ziua în care trebuie să ne închinăm. And that the Jews keep Saturday to this day as a Sabbath. Și am spus că și evreii țin And Jesus was Jewish. sâmbăta și până astăzi și Iisus a fost evreu. I couldn't believe what she said. Și nu vine să cred ceea ce a spus mama mea. Jesus was not Jewish. Ea a spus, Iisus nu a fost evreu. He was a German Catholic. Era un catolic germanic. Think Nazi, okay? She was so angry she got up and walked off. Era așa de supărat încât s-a ridicat și a plecat. With that, my father says, I want to talk to you about Matthew chapter 24. Și după ce a plecat mama mea, tatăl meu a spus, vreau să vorbesc cu tine despre Matei 5:24. I'd been reading this book. Am citit din cartea asta I gave him a 5-hour Bible study. și am dat un studiu biblic de 5 ore. It was beautiful. A fost foarte frumos. Shortly after that, I decided I was in as bad situation with my family as I could get. Și în scurt timp mi-am dat seama că sunt într-o situație așa de rea încât am fost tot timpul mai rău ca acum n-am fost niciodată. I had nothing to lose by giving everybody Bibles. Nu puteam să mai pierd nimic dând tuturor Biblii. So I did. Așa că le-am dat tuturor Biblii. I gave my father The Desire of Ages, Great Controversy, and Steps to Christ. Și am dat tatălui meu Marea Luptă, Calea către Hristos și Hristos Lumina Lumii. My mother collected 4 of the Bibles back and burnt them. Și mama mea a luat 4 dintre Biblii care eu le-am dat și le-a ars. And wrote me a letter letting me know. Și mi-a scris o scrisoare să mă anunțe ceea ce a făcut. In Luke 17:1-3, there's guidance on how we deal with offenses. În Luca 17, 1-3, sunt instrucțiuni cum să ne comportăm atunci când se întâmplă lucruri. This is very important because this is the guidance I used on how to heal my father and I's relationship. Și acestea sunt importante pentru că este ca un ghid cum să repar relația mea cu tatăl meu. Luke 17:1-3 says, Și în Luca 17 citim, if someone's offended you, talk to them. dacă cineva te-a supărat, vorbește cu ei. Cu el. If they repent, forgive them. Dacă își cere iertare, iartă-i. So I decided I needed to talk to my father. Așa că m-am decis că trebuie să vorbesc cu tatăl meu. So my husband and I went to Texas 3 different times trying to talk to my father. Așa că eu și soțul meu am fost în Texas de 3 ori încercând să vorbesc cu tatăl meu. My husband is a very good conversationalist. Și soțul meu este un om care poate să vorbească, să țină o conversație. I could never get to the difficult talk. Nu puteam să ajung la discuția dificilă care vreau să o am. So I decided I needed to go one time without my husband. Așa că m-am decis că trebuie să mă duc o dată fără soțul meu. I also decided I needed to stay in the home that I grew up in. Și m-am gândit că trebuie să și stau în casa în care am crescut.
Once us children graduated from high school, we never spent the night again at home. După ce am terminat liceul, noi copiii n-am mai petrecut nicio noapte acasă. No matter where you came from, you would only spend an hour or two visiting my parents and then leave. Ori de unde veneam, obiceiul era să vizităm o oră, două cu părinții mei și apoi să plecăm. I went and spent a week with my parents staying at their house. Și am fost și am petrecut o săptămână cu părinții mei, dormind acolo și stând la casa lor. The first 3 days, I just talked to my father to get to know him. Și primele 3 zile am petrecut vorbind cu tatăl meu ca să-l cunosc. I gave him an opportunity to get to know me. Și am dat oportunitatea să mă cunoască și el pe mine. And on the 4th day, I decided it was time to say something. Și la 4-a zi m-am decis că e timpul să spun ceva. How do you tell someone you no longer want to shoot them with a submachine gun? Cum îi spui cuiva că nu mai simți dorința să-l împuști cu mitraieră? It's a difficult way to know how to say something like that. E un mod dificil să știi cum să spui ceva de genul acesta. So I decided that I would just tell him that I loved him. Așa că m-am decis să-i spun că îl iubesc. So I said to my father, Și am spus tatălui meu, I have something I need to say to you. am ceva care vreau să spun. I want you to know that I love you. Vreau să știi că te iubesc. He looked at me with this stunned face. Și s-a uitat la mine șocat. And then he got this sound in his voice. Și apoi a căpătat voce He said, I remember everything. și a spus, mi-aduc aminte de totul. And you don't love me. Și tu nu mă iubești. I could tell by the way he said that. Și He puteam was very repentant. să-mi dau seama prin modul în care a spus-o că îi părea rău. He was very sorry for what he had done. Îi părea rău pentru tot ceea ce a făcut. And he didn't know how to heal the relationships. Și nu știa cum să repare relațiile. So I told him, Dad, I've learned something. Așa că i-am spus, tată, am învățat ceva. I learned that if I expect God to forgive me, I must forgive those who have hurt me. Am învățat că dacă vreau ca Dumnezeu să mă ierte pe mine, trebuie să învăț să iert pe cei care m-au rănit. And I do love you. Și chiar te iubesc. He just looked at me with this stunned look. Și s-a uitat la mine foarte mirat, blocat. And I said, look, I flew all the way from Portland, Oregon, and I took a week off of work. Și am spus, uite, eu am zburat din Portland, Oregon până aici și mi-am luat o săptămână liberă de la servici. I did it because I care. Am făcut aceasta pentru că îmi pasă. So then he started doing this. Păi a început să facă asta. And I said, what are you doing, Și l-am Dad? întrebat, ce faci, tată? He says, I'm counting all of the children that came home to see me because he was given a week to live. Și a spus, număr toți copiii care au venit să mă vadă, pentru că doctorul îi spuseseră că va trăi doar o săptămână. He only got to 10. A ajuns doar la 10. Joyce had not come to see him. Joyce, sora mea, nu venise să-l vadă. I went back home and rejoiced over the nice change in my relationship with my father. M-am întors acasă și m-am bucurat de schimbarea în relația mea cu tatăl meu. So for that next Christmas, my husband and I sent him a big present. Așa că următorul Crăciun, eu și soțul meu i-am trimis un cadou mare. It was a big box with about 10 presents in it. Era o cutie mare cu vreo 10 cadouri în ea. In my family, you only give people one present. În familia mea
dai oamenilor doar un cadou. Never two. Niciodată două cadouri. So we sent him this present, and then I called him on Christmas Day. Așa că i-am trimis cadoul acesta cu 10 cadouri în el și l-am sunat de Crăciun. I asked him how he liked the presents. Și l-am întrebat, cum îți plac cadourile? He told me he just loved them. Și a spus că îi plac foarte mult. I told him that we did this because we wanted him to know that we loved him. Și am spus, am făcut acest gest pentru că vrem să știi că te iubim. He started crying and said, I can't stay on the phone. I have to hang up. A început să plângă și a spus, nu mai pot să stau la telefon, trebuie să închid. So we did. Așa că am închis. So we decided that for Father's Day we needed to send another nice present and call him. Și apoi a urmat ziua tatălui și ne-am decis că trebuie să-i trimitem din nou un cadou frumos. So I did. Așa că i-am trimis. I called him and told him that I loved him. L-am sunat din nou și am spus că îl iubesc. He started crying, but this time he didn't hang up. A început să plângă din nou, dar de data aceasta n-a mai închis telefonul. And he said, how can you say that? Și m-a întrebat, cum poți să spui asta? I told my father something that I think is very important for all of us. Și am spus tatălui meu ceva care cred că este important pentru noi toți. He did the best he could with the resources he had. A făcut tot ce a putut el mai bine cu resursele pe care le avea. He didn't have a lot of resources, Nu a avut multe resurse, but he did the best he could with what he had. dar a făcut ce a putut el mai bine cu ceea ce avea. This statement is what I apply to my mother also. Și această idee o aplic și mamei mele. My father passed away in January of 1988. Și tatăl meu a murit în ianuarie 1988. My mother lived another 25 years after that. Și mama mea a mai trăit încă 25 de ani după ce el a murit. Things with my mother had been tense for the first 10 years of being an Adventist. Și primii 10 ani, când eu am devenit adventist, au fost ani în care eu cu mama mea, relația a fost foarte agitată. It was very hard for me to have a telephone conversation without her turning it to religion. Și era greu să am o discuție la telefon cu ea fără ca ea să schimbe discuția, să vorbească despre religie. After 10 years, she sent me this Christmas card. După 10 ani, ea mi-a trimis acest card de Crăciun. And in the card, she asked, why did you leave the true church of God? Și în card a scris, de ce ai plecat la Biserica Adevărată a lui Dumnezeu? Why did you walk away from the family? De ce ai plecat din familie? Why did you walk away from everything you were taught? De ce ai plecat de la tot ceea ce ai fost învățată? The way she had written the letter Și modul în care a scris scrisoarea was very painful. era foarte dureros. And I decided to write her back and answer her questions. Și m-am decis să-i scriu înapoi și să-i răspund întrebările care mi-a pus. So I wrote her back and said, I hate Catholicism. Și am scris înapoi și am scris, urăsc catolicismul. I would die any death before I became a Catholic again. Sunt disponibil să mor înainte să devin din nou catolică. I could be hung alive, burnt to the stake. I would not become Catholic again. Pot să fiu spânzurată vie sau arsă de vie, dar nu mai voi deveni catolică. I hate it terribly. Urăsc cu toată inima. But you need to ask yourself why. Dar trebuie să te întrebi tu pe tine de ce. Why would I hate Catholicism so much? De ce urăsc eu catolicismul așa de mult? You need to know. Trebuie să știi. I wrote my mother a summary of my life. Și am scris mamei mele un sumar al vieții mele. She worked my whole childhood. Ea a lucrat
tot timpul copilăriei mele. She was not able to be home. Și nu putea să fie acasă. We had ran out of food. Nu mai aveam mâncare. My older sister raised us. Sora mea mai mare ne-a crescut. In the summary of my life, În sumarul acesta care l-am scris despre viața mea, I wrote about all of the abuse am scris despre tot abuzul that we experienced. pe care noi l-am experimentat. I knew she would not believe my letter. Știam că ea nu va crede ceea ce am scris în scrisoare. What I did was half strategy and half revenge. Ce am făcut a fost jumătate strategie, jumătate răzbunare. I sent it so she would get it Christmas Eve. Și l-am trimis așa, în mod încât să-l primească ziua înainte de Crăciun. Because I knew she wouldn't believe it, Pentru că știam că ea nu va crede, I needed one of my sisters to be there aveam nevoie ca una dintre sorele mele să fie acolo, when she reads the letter. când citește scrisoarea. I didn't know if my sisters had gone through what I did. Și nu știam dacă sorele mele au trecut prin ce am trecut și eu. There's just things you don't talk about. Sunt unele lucruri de care nu vorbești. So my mother got the letter Și a primit scrisoarea mama mea On Christmas Eve, cu o zi înainte de Crăciun. My sister Deb was there. Și sora mea Deb era acolo. My mother read the letter. Și mama a citit scrisoarea de la mine, she didn't believe it. nu a crezut-o She handed it to Deb and asked Deb to please read it. și a dat-o lui Deb și a cerut să o citească și sora mea. My mother turned to Deb and asked Deb, what do you think of the letter? Și mama mea a întrebat pe sora mea Deb, ce crezi despre scrisoarea asta? Deb started crying. Și Deb a început să plângă My mother says, is this true? și mama mea a întrebat, e adevărat? And Deb says, I don't want to talk about it. Și Deb a spus, nu vreau să vorbesc despre asta. So my mother got on the phone. Așa că mama a luat telefonul She called my oldest sister și a sunat-o pe sora mai mare and asked if it happened to her too. și a întrebat dacă i s-a întâmplat și ei. And she said, of course. Și ea a spus, bineînțeles. So she called the next sister, Apoi a sunat următorul Joyce. copil, Joyce. Joyce started crying hysterically Și Joyce a început să plângă hohote and hung up the phone. și a închis telefonul. Then she called Virginia. Și apoi a sunat pe Virginia. Virginia says, don't believe any of it, Mom. It's all a lie. Și Virginia a spus, nu crede mamă nimic, e tot o minciună. She called the next sister. A sunat pe următoarea soră She started hysterically crying and hung up too. și ea a plâns în hohote și a închis telefonul. And so did the next sister. Și la fel și următoarea. So then my mother knew Și apoi mama mea a știut the complete picture. imaginea completă. That helped my mother understand Și lucrul acesta a ajutat-o pe mama mea să înțeleagă why she had a difficult relationship with her daughters. de ce avea o relație dificilă cu fetele ei. She started to treat me a little nicer. A început să se comporte cu mine puțin mai frumos. My husband wanted to go to graduate school at Baylor University. Soțul meu vrea să se ducă la masterat în Bakersfield University. So we went down there. Așa că ne-am dus acolo. Baylor University is only 4 hours from where my mother lives. Și universitatea e doar la 4 ore de unde trăia mama mea. I decided this was a great opportunity to try to heal my relationship with my mother. Și m-am decis că este o oportunitate perfectă să încerc să repar relația mea cu mama mea. My husband would study on the weekends and I would go up and visit my mother.
Soțul meu studia în timpul pe weekend și apoi eu mă duceam în timpul acesta să o vizitez pe mama. I tried to bring up the issue of being disowned with my mother. Și am încercat să vorbesc despre problema dezmoștenirii cu ea. The first time I did, she told me I fully deserved it because I was going to hell. Prima dată când am vorbit cu ea despre aceasta, mi-a spus că merit pe deplin pentru că mă duc în iad. So I continued to visit her for like another year. Și pentru un an am tot vizitat-o I brought it up again. și am readus problema în discuție. The second time she told me she thought I would have converted back within 5 years, but I was so stubborn. Și apoi mi-a spus că ea credea că în 5 ani eu m-aș fi reîntors la catolicism, dar sunt foarte încăpățânată. So I continued to go up and visit her, Așa că am continuat să mă duc să o vizitez and I decided that by the time we left Texas, și m-am decis că până în momentul când plecam din Texas, if I could not get this relationship resolved, I had to accept my mother's choice. dacă nu reușesc până în momentul acesta să repar relația, trebuie să accept alegerea ei. So the weekend before we left Texas permanently, Așa că weekendul înainte să plecăm din Texas pentru permanent, I brought it up again. am readus în discuție problema. It just happened that my aunt and uncle had come over at the very same time. Și tocmai se întâmpla că mătușa și unchiul meu tocmai o vizitau pe mama mea în același timp. My aunt had converted to Catholicism from Church of Christ. Și mătușa mea tocmai se convertise la catolicism de la Biserica Church of Christ. She had gotten disowned for her conversion to Catholicism. Ea fusese dezmoștenită de familia ei pentru că devenise catolică. And I told her I really understood what she meant. Și i-am spus că înțeleg prin ce trece. Because I got the same experience. Pentru că și eu experimentam același lucru. And my aunt and uncle turned to my mother. Și unchiul și mătușa s-au întors la mama mea cu privirea. My mother said, well, you're not really disowned. Și mama mea mi-a spus, de fapt nu ești dezmoștenită. So I thought, oh, okay, she changed her mind Și now. m-am gândit, poate și-a schimbat opinia. We moved back here, Ne-am mutat înapoi aici and I began to call my mom every Sabbath morning and try to talk to her. și am început să o sun pe mama mea în fiecare sâmbătă dimineața, încercând să vorbesc cu ea. Neither one of my parents understood love, Niciunul dintre părinții mei nu înțelegeau dragostea and I was trying to give it to them. și încercam să le dau. I was hoping that they could experience love from me. Și speram ca ei să poată să experimenteze dragostea de la mine. There were so many things my mother didn't understand or know. Sunt așa de multe lucruri pe care mama mea nu le știa sau nu le înțelegea. She did the best she could with the resources she had. A făcut tot ce a putut mai bine cu resursele pe care le avea. She died as a very devout Catholic, A murit ca un catolic devotat, but with a very sad ending. dar cu un sfârșit foarte trist. She regretted so much of her life. Și a regretat așa de mult viața And so many of her children did not visit her. și mulți dintre copii nu au vizitat-o. I just hope she's saved. Doar sper ca ea să fie salvată. Let's just go ahead and stop there. If you like, we can open it for questions if anyone has any.
Dacă doriți, putem să deschidem pentru câteva întrebări, dacă are cineva întrebări. Any of your brothers and sisters changed from Catholicism to Adventism? S-au schimbat unii dintre frați surorile tale de la catolicism la adventism? That's an excellent question. E o întrebare foarte bună. Of my 10 siblings, Dintre cei 10, 2 became Baptist. 2 au devenit baptiști. 4 remained Catholic. 4 au rămas catolici. The rest became nothing. Restul au devenit nimic. What happened with my mother's inheritance happened with my own inheritance. Ce s-a întâmplat cu moștenirea mamei mele, s-a întâmplat cu moștenirea mea. My mother was a very good money manager. Mama mea știa să manevreze banii, să îi bugeteze. Long story short, she had millions. Povestea scurtă, ea avea milioane de dolari. And so that divided the family because she was going to give it all to the most devout Catholic son. Și asta diviza familia pentru că ea plănuia să-i dea toți banii celui mai devotat copil bărbat catolic. And so she was leaving out those who were not Catholic enough. Așa că îi lăsa în afara moștenirii pe cei care nu erau destul de catolici. So I was in no worse condition than some of my siblings who were not Catholic enough. Așa că nu eram în o situație mai proastă decât frații mei care nu erau destul de buni catolici. Yeah. So the family became very divided. Așa că familia a fost foarte divizată. And so the 4 Catholics are on one side, they got a lot of inheritance. Așa că cei 4 catolici, frați surori, i-au primit moștenirea She gave them the lion's share before she died. și le-a dat lor aproape toți banii înainte să moară. The other 7 of us, Ceilalți 7 dintre noi, I get along really well with all those that are nothings. nu au primit nimic. And we didn't get near as much. I was actually surprised. I got 3 checks, okay? So Am fost surprins, am primit 3 cecuri, dar hey, mai nimic. help pay for that book. A ajutat să plătească cartea aceea care am scris-o. It did. It paid for the book. Din banii aceia am scris cartea. If she just knew how you use the money. Dacă ar fi știut mama ta cum She ai would folosit not. banii, She would not be happy. nu ar fi fericită. She would not be happy. Yeah. Want to know what made you hate so much the Catholic Church? My understanding is that was any problem or something, or It was the abuse. A fost abuzul, motivul care am urât Biserica Catolică. Here, I grew up in this devout Catholic home, but there was abuse of every kind. Am crescut în familia aceasta catolică, dar era numai abuz în familie. I could not separate it. Nu puteam să o separ. Care a fost întrebarea? Credeți în visuri? Do you believe Știți ce spun visuri? in having dreams and what they say? Do you know what they say? Yes, I do believe in dreams. Da, cred în vise. Very much so. Foarte mult, cred. what makes you pray for a long time? That was my basically something today. I understand you pray a lot. So what makes you Pray. like it? Did you like it? Did you see something? Ce te face să te rogi așa de fervent, cum ai spus? That's an excellent question. Întrebare foarte bună.
I will tell you, O să spun, I still pray a lot. și acum mă rog mult. I pray a lot because I am too scared to go make any decision on my own. Mă rog foarte mult pentru că mi-e frică să fac orice decizie singură. And by praying about my every decision in life, Și rugându-mă pentru fiecare decizie din viață, I have ended up with a very happy life. am ajuns cu o viață foarte fericită. I have gone through many landmines Am trecut prin multe terenuri minate and come out alive. și am ieșit cu viață. I tell you, it's only because of prayer. Și numai datorită rugăciunii. Other people would not have made it. Alți oameni nu ar fi supraviețuit. Spuneți. Biblia spune clar că Dumnezeu vorbește în multe feluri, inclusiv prin vise. Dacă Biblia spune așa, Să o opriți ca să nu pot să traduc. modificăm nimic. The Bible is saying that God speaks to dreams as well, and if the Bible says so, we don't change it. Right. Right. We need to believe what the Bible says. Trebuie să credem ce spune Biblia. Spuneți. O întrebare legată de convingerile cu care tatăl dumneavoastră a murit. A murit cu convingerea de viste. A question about the beliefs that his father passed away with at the end. What was his belief? Oh, that's an excellent question. Întrebare foarte bună. I finally got the courage to ask him if he read those books. În final am avut destul curaj să-l întreb dacă a citit cele 3 cărți sau cărțile care le-am dat. My father was an avid reader and quite intelligent. Și tatăl meu îi plăcea să citească și era inteligent. He said, yes, I read them. Și a spus, da, le-am citit. I said, how did you like them? Și am spus, cum ți-au plăcut? He said, I did. I liked them. Mi-a spus, mi-au plăcut. He said, but on that great controversy, Dar în Cartea Marea Luptă, I would read so much and then jump. citeam și apoi săream. And that's not how my father would read. Și de obicei el nu citea așa. He read from cover to cover, Citea de la scoarță la scoarță. which told me there were parts of the great controversy he couldn't handle. Și asta îmi spunea că sunt părți din cartea aceea, de Marea Luptă, care el nu putea să le accepte, să le înțeleagă, să le accepte. But my younger brother had a very interesting conversation with my dad Dar fratele meu mai tânăr a avut o discuție interesantă cu tatăl meu, right before he died. chiar înainte să moară. My brother says, Dad, are you ready for God? Și fratele meu l-a întrebat, tată, ești gata să te întâlnești, să-L întâlnești pe Dumnezeu? Are you going to go to heaven or hell? Te duci în iad sau te duci în cer? My father says, I'm going to the grave. Și tatăl meu i-a spus, mă duc în mormânt. My brother says, no, I'm not talking about going to the grave. Și fratele a spus, nu vorbesc despre să te duci în mormânt. Are you going to go to heaven or Te hell? duci ori în iad, ori în cer. My dad says, nope, I'm going to the grave. Și tata a spus, nu, eu mă duc în mormânt. Yeah. That means I understood. Mai era o întrebare? Did all your siblings go to Catholic schools? Toți frații și surorile tale au crescut ducându-se la școala catolică? Yes. Da. When I was in third grade, the tuition doubled. Când eram în clasa 3-a, plata școlară s-a dublat. My parents could not afford all 11 children in Catholic school. Și părinții nu aveau destule resurse financiare pentru 11 copii în școală. So they had to switch some of the children to the public school. Așa că a trebuit să schimbe dintre copii la școala publică. Because I was so young, I didn't understand what that meant. Și pentru că eram așa tânără, nu înțelegeam ce înseamnă asta. And I didn't protest. Și nu am fost împotriva.
So the younger ones of us got shifted over. Așa că cei mai tineri dintre noi am fost mutați la școala publică. The older ones went all their years. Și cei mai în vârstă, frați, au terminat în școala catolică. That was one of the biggest things my parents did to make me a Protestant. Și lucrul cel mai mare care părinții mei au făcut-o ca eu să devin protestant, să mă scoate în școala catolică. In my public school, În școala publică there was forced prayer. în Pabla era rugăciune în public school? Yeah. Era o rugăciune forțată la școală, în școala publică. Everybody had to pray together. Toată lumea trebuia să se roage împreună. The teachers led it. Și profesorii conduceau această rugăciune. And because the tuition had doubled, 50 of us came over from Catholic school to the public school. Și pentru că taxa școlară s-a dublat, vreo 50 dintre copii au ieșit din sistemul catolic și s-au dus la școala publică. There were only 12 Protestant kids. Și erau doar 12 copii în clasă protestanți. So all the prayers got switched to Catholic prayers. Așa că toate rugăciunile s-au schimbat la rugăciuni catolice. Those 12 Protestant kids would not pray the Catholic prayers. Și cei 12 copii protestanți nu se rugau rugăciunea catolică. And what happened made a strong impression on my mind Și ce s-a întâmplat a lăsat o impresie în mintea mea, many years later. mulți ani mai târziu. Those 12 kids got beat up in the streets for not praying the Cei Catholic 12 prayers. copii au fost bătuți pe stradă pentru că nu se rugau la școală rugăciunea catolică. Half of them converted, Jumătate s-au convertit and that's why I do not believe in prayer in school. și de aceea nu cred în rugăciunea în școală. Mai este întrebare? Mai este o întrebare aici. Așteptați un pic că mai o întrebare aici. Spuneți. So you mentioned that your grandparents were Catholics also? Yes. And your parents? On So you mentioned the inheritance. Were your grandparents not able to help your parents to pay for that tuition increase at that time? No, my grandparents had 12 children, Bunicii mei aveau 12 copii la rândul lor. and each of their children had 6 to 15 kids. Și fiecare copil avea între 6 și 15 copii. My grandparents had either 95 grandchildren or 89, 95 or 59, I don't know. Și bunicii mei aveau ori 59, ori 95 de nepoți, nu mai țin minte care era suma. Întrebarea mea este, My question is, multe din tot felul de informații pe care am putea să le obținem, le obținem din cartea pe care lor a scris-o. many of the information that you're answering all these questions, we can also find them in the book that you wrote. No, not all of it, Nu toate, but most of it. a dar lot of it. majoritatea. But Pacific Press wanted to remove the last 10 chapters of my book. Și Pacific Press, care a publicat cartea, a vrut să scoată ultimele 10 capitole din carte. And it went into the inheritance piece. Și cred că asta este o provocare ca să reiei și să scrii a doua So carte that's ca și maybe a completare. challenge to write a second book with those. No. Și în cele 10 capitole care n-au fost publicate, erau detalii despre moștenirea aceasta. Mai avut o întrebare? Ultima întrebare. How long time you pray basically in one day, 24 hours? Cât de mult te rugai într-o zi? Câte ore? How many hours I prayed? Yes, when you said you were praying a lot in a day, how long would you stay in Okay. prayer? It has changed over time depending on how difficult my situations were. S-a schimbat de-a lungul timpului în funcție de cât de dificile erau situațiile mele. So when I was thinking of becoming an Adventist and when I became an Adventist, I prayed an average of 6 hours a day. Și din punctul în care mă gândeam să devin adventist până am devenit adventistă,
mă rugam în medie 6 ore pe zi. Did you pray just when you have a problem, or Yes. that's the Te rugai doar când aveai o problemă? It is Da. important because, you know, we don't really speak too much about the prayer. I prayed because I was desperate. Eu mă rugam pentru că eram disperat. I had burnt the bridges behind me. Îmi arsesem podurile din spatele meu. But once my life got much settler Dar cu cât viața mea s-a așezat and married to my husband and life was becoming good, și viața cu soțul meu a devenit cea mai bună, I prayed only about 45 minutes. poate mă rugam doar 45 de minute pe zi. But 7 years ago, Dar acum 7 ani I began to start having a very difficult time at work. am început să am probleme la servici And I was praying about it, și mă rugam pentru aceasta. and God impressed me that I needed to pray a whole lot more and 3 times a day. Și Domnul mi-a arătat că trebuie să mă rog mai mult și de 3 ori pe zi. And so I have ever since. So now I pray 2 hours a day. Și de atunci așa mă rog și acum mă rog cam de 2 ore pe zi. Thank you. If anybody wants to buy my book, it's out there. Dacă dorește cineva să cumpere cartea sorei, ea este la ieșire pe o masă acolo. Am avut o după-amiază foarte plină. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că povestea vieții lui lor a trezit interesul și n-a plecat mai nimeni. Cam toată lumea a rămas în biserică. Sigur că poate că erau multe alte întrebări să le fi pus, dar nu putem nici abuza nici de timpul ei și nici de celor care vor să se retragă. Însă, am descoperit un suflet nobil pe care Dumnezeu l-a câștigat pur și simplu în extremis prin puterea Duhului Său cel Sfânt. Dacă în timp ce părinții o vedeau pe Lora în iad, în același timp am văzut că ei doreau să o mențină acolo. Ceea ce este uimitor faptul că Dumnezeu a câștigat-o și o folosește cu succes. Am dorit ca în această seară să avem 2 lucruri importante de făcut. Este nevoie să facem o rugăciune specială pentru Lora și pentru Greg în mod deosebit. Greg are ceva probleme de sănătate, așa că ne vom ruga pentru el. De asemenea, nu vom uita nici colecta fără nicio problemă. Mai întâi să facem colecta, ca să fim siguri, nu cumva să scăpăm ocazia, nu? În timp ce vom auzi o melodie, după aceea facem rugăciune specială pentru Lora.